Ei, gâscanilor. Nu te vei, frate. Salut, pisicul social, o saltă din parc, da? Hrănim gâștele. Hai! Hai repede, hai! Așa, nu mă ciupi. Haide! Bă, ce ciupești? Ia! Așa. Ia, și tu? Ia. Hai, veniți încoace, hai. Băi, hai. Ia, vino înco, hai. Hai. Să fii atent că ciupesc de mână. Hai. Sunt mai la nivelul lor. Au luat pâinea toată. Hai că nu se descurcă, cred. Așa. Nu telefonul, mă, tâmpitule. Băi, nu telefonul, tâmpitule. Au! Demenților. Ia să dăm și la ras. Hai, ia. Hai, mă, știu, băi. Atât tâmpitor. Ia. Stai! Te repezi la telefon, dementul. Așa. Deci eu să dăm mâncare la gâște. Hai. Așa să filmăm puțin și întors. Ia. Haide. Hai. Hopa, hai. Și tu? Așa. Hai. Așa. Hai. Ia. Hai. Iată, n-au mâncat toată pâinea. Hai că mai am aici, hai repede, hai. Ia. Gata, că n-am pâinea. Așa. Deci asta a fost filmarea de la gâște din parc. Hai, la firinituri cu voi. Hai, gata, nu luați după mine acum. Hai. Ia uite și vestitele rase indiene. Păcat că nu mai am pâine. Uite, să luau după mine asta. Ok. Hai că opresc ca să încarce mai repede. Restaurant e cam gol. De pe la că am pensat că nu-i lume. Da, e nasol cu pandemia și cu restricțiile pentru economie, pe cum se vede. Bine, la revedere!
Mergi spre centru vechi, puțin să urci mai de acolo. Ok. Încă o dată restaurantul și la revedere.